Elena, bună seara Bună seara, Ghenadie. și bun venit tuturor. Suntem împreună cu Elena pregătiți pentru a oferi o sesiune de investigație, tema cu totul și cu totul deosebită. Wow. Știu că arte de dorit să Elena să afle, așa că în puțin timp o va afla. După regulile noastre nu trebuie să fie informată ca să nu fie informația un pic diferită de cea care avem nevoie noi. Așadar, Elena, dacă ești pregătită, poți lua poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te. Eu te voi coordona și te voi însoți pe parcursul acestei sesiuni. Glasul meu îți însuflă încredere totală. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirație a ta, cu fiecare cuvânt al meu. Relaxare. 4. Simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. Plăcere. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. El este greu. Tot nimic nu te mai deranjează. Auzi doar glasul meu. Liniște și unul. Ești relaxată total. Ești detașată total.
Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu hipnotic? Bine. Mhm. Ne ridicăm la 3 frecvențele până la maximum posibil pentru noi și nivelul energetic. 1, 2, 3. Așa. La 3 te conectezi cu toată informația legată de numele Tartaria. 1, 2, 3. Um, Continent de mult dispărut, cu o civilizație destul de avansată, atât din punct de vedere economic, tehnologic, cât și, îmi vine să spun, gândire, ah, care se regăsesc și astăzi amprente din și scrieri din ceea ce a fost acest continent care se spune că a dispărut sub ape în urma unor binecuvânturi, resetări, calamități. E ca un fel de acoperire aceste ape care le văd, un fel de ștergerea urmelor a ceea ce a fost cândva un grad al omenirii, a ajuns uh, la un nivel de existență în care cunoașterea ajungea să te autodistrugă. Cunoașterea, vorbim în materie, energie, tehnologie, nu cunoașterea din punct de vedere ezoteric, ci atingerea scopurilor, se percepe un nivel crescut al ego-ului, pe știință, pe cunoaștere, în care uh, dispariția acestui continent s-a datorat ca scufundare din cauza autodistrugerii care ei au creat-o. Oameni cu o fizicitate umană, din punct de vedere fizic, având o înălțime diferită de ceea ce se cunoaște în prezent, percep 2 metri, 3 metri, 2,73, 3, dar se percep și extrema cealaltă de 1,97,
1,50. Deci și extrema mică pentru noi este normală, dar și cealaltă. Se percepe foarte mult vanitatea, duce la extremism, Tartaria, un continent care a dispărut în urma lăsării la luarea deciziilor la nivel politic, economic, care duce la o distrugere al unor comunități, percep aici, era feminină, adică în sensul la putere era femininul, nu masculinul. După dispariția acestui continent, această resetare înseamnă ruperea și înseamnă un prag de trecere și luarea unei decizii a uh, pune, cum să spun, frâiele văd, a tot ce înseamnă economic, financiar. Deci, înainte a fost matriarhatul, se percepe o transcedere și totodată o plată karmică prin trecerea la patriarhat a tot ce a fost înainte sub tutela matriarhatului. Tot se percepe informația în sensul că uh, aproximativ 70% din trăirile în realitatea femeilor care în istorie și nu numai au trăit evenimente de agresivitate din partea masculinului, vorbim de trecut, nu de astăzi, este o fel de plată karmică a faptului că în matriarhat și femeia a subjugat, supus partea masculină. Ce reiese de aici face parte din istoria nescrisă a ceea ce se cunoaște în istorie despre civilizații, despre Anunnaki, despre osteci și toate celelalte foarte vechi. Vechi în sensul ca și regăsiri și scrieri și ce se reflectă înainte de resetarea totală a civilizației umane. Resetarea totală a civilizației umane la nivel de individ a însemnat distrugerea în masă, păstrarea genomului, dezinformarea, scoaterea informației din ADN-ul fizic, uman și din ADN-ul eteric, adică energetic, păstrarea acestor informații ca într-o agendă secretă, în sensul de non-accesibilitate
din punct de vedere al energetic, dar misticii care spun că au intrat în Akasha, ca și denumire, de fapt au intrat în, nu e cronică, este acea masă de energie dislocată în care se regăsește toată informația acelor, acelei civilizații, acelor oameni care au trăit înainte de resetare. Resetarea înseamnă fizic, energetic și material, înseamnă terestru. Deci zero înseamnă la zero. Zero înseamnă nicio ființă umană vie. Păstrarea genetică, ștergerea, de fapt nu e o ștergere, este o transpunere într-un, noi am spune folder, sistem, într-un, e ceva energetic creat, într-un spațiu care se percepe în momentul când o atingi ca o masă de energie, ca o conștiință care e foarte grea și în momentul când din ADN-ul energetic ai scos tot ce înseamnă informație, el este pe zero și atunci poți crea și da drumul noi umanități de la zero. Percep asta fiind acum 10.000 de ani și chiar mai mult, pentru că se percepe între ceea ce a fost Tartaria și ceea ce știe istoria și știința și ce s-a relatat, o diferență de ani măsurabil terestri, care nu ar fi, acești ani nu existau, care se percepe o discrepanță, se vede aici începe undeva era, nu vorbesc de era noastră, era în când ea ființă umanul care îl știm din istorie, biologie și din alte scrieri cu celelalte civilizații, aici se vede întuneric și aici este ceva care a fost, adică informația păstrată. Ceea ce a fost întuneric a fost distrusă sau blocată? Nu, este spațiu dintre, eu pot să spun crăpătură, așa arată, o Mhm. tăietură, dar este un spațiu foarte mare, seamănă ca o propastie între două situații. Așa arată, ca o propastie. Linia temporală a Terei? Sunt mai multe linii temporale ale Terei. Mhm. Dar unde este această crăpătură, această Uh, prăpastie? în planul energetic, metafizic, în conștiința noastră, umană, ce nu a fost schimbat, păstrat un pic și restul schimbat. Doar că, cum să spun, accesând memorii, sunt persoanele care se numesc treze din punct de vedere spiritual și energetic, poate accesa
memoriile a ceea ce s-a întâmplat. Nu că ce s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat decât o resetare care cumva a fost făcută de către, cum am spune noi, de noi înșine, prin exacerbarea științei, egoului, vanității și a dus la autodistrugere, fără intervenții externe. Se percepe, fără nicio intervenție externă. Pentru că civilizația din Tartaria, foarte bun pe cunoaștere în sensul de știință, de materie, vorbesc de știință, chimie, fizică, biologie, ce știm noi. Uite, tehnologie, mașini, văd. Pe partea asta, totul s-a dus la un nivel extrem, dar se percepe cuvântul din vanitate și din ego. Până când te autodistrugi. Autodistrugerea vine crescând nivelul vanității pentru că nu mai are oprire. Înțelegi? Vanitatea nu mai are buton de oprire. Odată pornită, nu are buton de oprire. Și ce persoana care are vanitate va ajunge la acel nivel și prag de autodistrugere pentru că nu are oprire. Și atunci, cumva, să spun, în gândirea colectivă se percepe cuvântul vine universul și reglează sau uh, se percepe ca și cum nivelul energetic al planetei a scăzut și ajută cumva la această resetare. Înseamnă autodistrugere în masă, prin cataclisme, prin modificarea suprafeței continentelor terestre, vorbesc, prin căderea bruscă de la nivelul de dimensiune între 4,5 și 5 la nivelul de dimensiune 2. Este o cădere bruscă din punct de vedere energetic, aproape de nivelul de antimaterie. Asta se numește Big Bang. Eu o văd exact de la distanță, cum planeta a luat o traiectorie în care a venit cu o viteză în cădere, de la dimensiunea numărul 5 a ajuns în pragul de 2 cu o viteză foarte mare. În momentul impactului de o dimensiune cu o frecvență foarte joasă, este ca un șoc frecvențial în care se numește Big Bang. Big Bang-ul s-a produs ca resetare a umanității. Care fu- Nu, nu externul, nu entitățile, nu în sensul de atât de mult s-a jucat cu știința și cu energeticul, încât a ajuns de nivelul pragului de să te duci în antimaterie nu era mult, dar ce nu se înțelege din punct de vedere fizic, fizică cuantică, că sunt potențiale de energie diferite între o dimensiune și cealaltă și când vii cu o viteză dintr-o dimensiune înaltă, înseamnă o frecvență mai înaltă și o altă de energie. În cădere se produce un impact
iar tu, aproape fiind impactul, cum să zic, căderea de zero, acest Big Bang, adică balansul, cum se percepe, lovitura aici, în dimensiunea 2, înseamnă ce știm noi, materia cea mai grosieră, în care este aproape de întuneric, este diferență de potențial uriașă, ai spune, dacă măsori frecvențial și cum te uiți de la distanță, cum arată, e ca o cometă care în viteză se produce o coleziune. În balans, în momentul după ce s-a creat acest Big Bang, înseamnă lovitură, a căzut, a fost, uite așa, ea a venit ca, cum să zic, ia o traiectorie diferită, nu ia înapoi, a luat-o în alt sens, planeta, iar singura stabilitate din punct de vedere geofizic a produs-o în momentul impactului materia din mijlocul planetei, ceea ce înseamnă magnetul. Este un magnet, știi ce? Pământul, Terra, conține foarte mult magnet, care e folosit, extras, folosit în multe situații și de către alte entități. Și nu numai. Acest magnet e ca și cum în contact cu o dimensiune de joasă se percepe foarte dens, solidificat, are și greutate moleculară și atunci, după coleziune, ea a avut un decalaj și cumva energiile, care oricum există o dinamică constantă în univers, au ajuns din 2 în 3 ca dimensiune până a găsit planeta în sine și a găsit stabilitatea. Dar în timpul căderii și coleziunii, înseamnă resetare. Asta este din punct de vedere al gândirii noastre, că noi cineva ne-a resetat. Nu. Planeta în sine a avut un impact în urma coborârii și căderii și acestei traiectorii. Dar de ce atât de mult s-a jucat cu tehnologia și modificarea planului materiei terestre, că erau o civilizație avansată din punct de vedere tehnologic, încât au creat singuri în univers spații prin explozii repetate de creare de dimensiuni și de portaluri. Deci, mici Dumnezei s-au creat, s-au crezut. Se văd aici bătălii în sensul de bătălii nu de, cum știm noi, bătălii la nivelul de putere pe tehnologie. Atât de puternic s-a exacerbat cunoașterea, s-a amplificat, de ajungi mentalul colectiv a ajuns la pragul extrem de autodistrugere prin folosirea undelor laser, captarea din univers a fascicolului de lumină în momentul, fii atent, aveau tehnologie în care puteau capta din univers când existau diferențe de văd ca fulgerele de electricitate Potențial. potențial și le captau în niște, noi spunem, reactoare sau ceva de genul și apoi le foloseau la mișcarea tectonică, deci la acest nivel exista. Cam așa s-a întâmplat marea resetare a omenirii. Elena, ne întoarcem la continentul dispărut. Mergi la 3, în acel loc unde a fost acest continent dispărut. 1, 2, 3.
Asia, Africa, America, Antarctica. Nu arătau cum arată. Asta era întinderea ca suprafață. Avea o denumire? Sub un singur nume, ca civilizație, te referi dacă se numeau tot Tartaria? Continentul. Continentul. Sunt scrierile cădare. În scriere reiese că aceasta era denumirea. Mhm. Civilizația avansată. Ce înseamnă civilizația avansată? Ca să descifrăm. Cunoștințe avansate în fizică, Tehnologie. chimie, biologie. Fizică cuantică. Nu doar fizică mecanică. Mhm. Nu doar fizică electronică. Toate formele, dar în fizică cuantică. Se percep o civilizație umanoidă ca și ADN de pe Sirius, veniți. Sunt reprezentanți și acum pe pământ? Sunt reîncarnări, vrei să spui. Reprezent. Doar A- reîncarnări. Cum arătau Din acea conștiință. I-au rămas blocați ca și conștiință. Și atunci se poate reîncarnarea din ce o văd, conștiința aceasta blocată în urma Big Bang-ului, rămâne într-o stare de stază. Wow, ce era să zic acum? Scuze-mă. Am rămas uimită. nu mă supăr dacă îmi spui. Era să zic what the fuck, în sensul că am văzut această mare conștiință blocată și cine crezi tu că a venit și e ca și cum mamă, marea păcăleală cu sursa dintr-un singur loc. Iahve? Nu, nu, nu gândi. Spune. Nu gândi. Lasă-mă un pic. Deci, atât de multe vin acum. Se vede așa, această masă de conștiință blocată. Când este blocată, nu are activitate, nu se desprinde, este atât de Este o condensată conștiință colectivă. în urma Big Bang-ului, Mhm. această conștiință, deci au dispărut fizicul, dar a rămas conștiința cu tot ce înseamnă. Ea, mai mult sau mai puțin informații, că e, cum să spun, se dispersează informația în funcție de pe unde a fost în conștiințe individuale, în funcție de cât a reținut. E logic. Dar asta este o masă de conștiință condensată și este fixă în sensul că nu se mișcă, nu are mobilitate și nici dinamică. Și observ că rasa reptiloidă atacă această masă de energie cu fascicol laser și o fragmentează în milioane și milioane și milioane de bucățele, aceea ce sunt în fiecare, ce denumim astăzi, în fiecare corp care este încarnat, adică în sensul de ți-a dat un corp fizic, ei. Până la Iave, eu vorbesc acum 5.000 de ani, ce de vorbim de Iave acum. Iave e cunoscut mai încoace, îmi vine mai mult această masă de energie încă nu este dislocată total. Sunt fragmentele În ce dimensiuni se care află vin, această? care vin în corpuri umane
Pentru că în momentul când vin în corp, începe amintirea vieții terestre ca ceva vag, acceptă modalitatea de încarnare și termenii pentru că e ceva cunoscut, dar e ca și cum ai undeva o amintire veche, dar nu o poți accesa, nu știi de unde cunoști, accepti încarnarea ca ceva a ceea ce tu ești, te reprezintă și ai trăit. Din păcate, se percepe și este atât de bine pusă la punct această informație. Majoritatea care se conectează, da, e corect, să vezi o masă de energie, să o consideri o sursă din care te-ai desprins și uite sursa unde era. Una dintre, că mai sunt și altele fabricate artificial. Entitățile se adaptează în funcție de noi. Asta este o mare sursă din care ne-am desprins. Sursa pe care o... Da, este vorbesc de conștiință care nu are treabă cu un ADN. Conștiința este o masă de energie care deține informație, dar nu înseamnă că are și ADN propriu. Noi căutăm ADN doar în forme. Conștiința asta condensantă nu are o formă. Este doar o masă de energie care conține informație și se percepe a ceea ce ai fost cândva. Că eu am văzut adineauri că erau cei care trăiau în corpul ălea siriusieni, să spunem într-un procentaj, dar se percep în mare majoritate. Mamă, cum vin informațiile, vin prea multe. O planetă aflată în dimensiunea 5D nu avea locuibilă pe ea decât ADN umanoid, cum știm noi. Forma asta uman este un derivat de la umanoid, ca să se înțeleagă. Când a coborât în 2D, să spun prin ce s-a întâmplat cu Big Bang-ul, păi, ce forme existau în dimensiunea 2D și au început să locuiască pe planetă. 2D până a urcat la 3D, eu am redat în 3 cuvinte, dar urcarea și traiectoria n-a fost decât din punct de vedere măsurabil în ani lumină. Și atunci, în 5D nu se regăseau decât forme de viață umanoidă sau umană, cum spunem noi. Umană din punct de vedere morfologic al fizicului. Conștiința fiind umanoidă, dar nu în speță 100% toți erau siriusieni. Nu. Erau cam de pe toate. Ce știm noi? Ca, cum să spun, noi am spune astăzi o reprezentanți, dar nu. Veneau din punct de vedere al ADN-ului energetic, se percep ca din fiecare rasă, specie, să spunem așa, cu atât de multă informație veneau să experimenteze în, din ceea ce, cum să spun, informația atunci se făcea ca un fel de schimb între aceste specii, rase de pe diferite planete. Era ca un fel de schimb, până când a ajuns la nivel de conflict armat în sensul de nivel de laser, nu ce știm noi, gloanțe, până s-a crescut atât de mult ego și ai văzut ce s-a întâmplat prin exacerbarea a tot, din punct de vedere energetic. Și după ce planeta a cunoscut o coborâre
rapidă, în dimensiunea 2D regăsim entitățile acestea care le cunoaștem, reptiloide, Draco, că ei nu pot exista decât în frecvența lor. Și atunci, în momentul resetării Big Bang-ului, nemai fiind nimic ființă umană pe această planetă, de-aia apărea mereu informația că la început planeta a fost locuită de entitățile reptiloide, dar în număr foarte mic și după aia ei, de-aia se cred locuitorii, primii locuitori. Este atunci când a coborât, cine, ce dimensiune au intrat, nu înseamnă că dacă a coborât ea imediat în secunda a doua și a urcat în trei. E diferență de exprimare, nu pot să exprim măsurabil cât a stat acolo să o iau, știi, pas cu pas. Pentru că se face o coborâre bruscă, dar se face o coleziune, un impact, se mișcă într-o traiectorie, dar se vede un balans. A mai stat în 2D, nu știu cât, nu se percepe, se vede. Aici se vede chestia aia de lipsă, pentru că nu e, timpul nu exista, ca să spun eu cât. Și atunci văd cum era logic că această planetă absoarbe și vine pe ea orice masă fizică vine să fie locuită. Și atunci entitățile astea de-aia existau primele, după resetare. Ce frecvență avea era atunci, Unde? Când când era era în 5, Tartarea? Da. Acea frecvență Schumann, ce valoare avea? 738, 997, 998, 1000, Schumann. Pragul de 1000 nu l-a sărit. Când a coborât în 7, a fost crunt în viteza aia. Ca și cum toată planeta a fost ca o minge de foc, care trecea prin foc, prin toate cele. A fost ca Ei, o nu sticlă cred din o sticlă care încinsă da, în apă da, rece, da, produsă, da? da. Exact cum iei nisipul și îl bagi la temperaturi, se creează o formă și după aia ai văzut când treci prin toate, dar el avea foc. Se percepe foc foarte mult în viteza aia de cădere, e ca și cum o văd că zici că a luat foc pe exterior. În timpul acela, în interiorul planetei, ființele se dezintegrau, dispăreau. Închipuiesc că la nivel de conștiință există traumă. De-aia masa aia este închegată, se percepe fixă. Adică așa se percepe. Scuză-mă, se o gură de apă că în momentul când m-am apropiat de impactul acela am simțit este ceva, un foc uscat. Uscat. E wow! Și planeta în sine a suferit. E ca și cum renașterea, tot ce știm, floră, faună, a durat până și-a luat uh, Avânt. iarăși forme, să crească, să iasă ceva, viață. Nu a fost că am căzut acum, am ridicat și a crescut iarăși ierbicica, nu? Și nu percep nicio informație despre durabilitate timp, încă nu exista. Elena, Da. Tartarea și Atlantida. E diferență. Nu este același lucru. Nu. Există această ipoteză
cum că Atlantida ar fi Tartaria, deoarece coincide cu prima informație și care am redat-o eu, continent care este sub ape. Păi e normal să fie sub ape, pentru că planeta în sine a suferit modificări, dar e diferență. Atlantida nu e Tartaria. Păi cum să fie Tartaria din moment ce a fost resetare totală? Atlantida tot a fost resetată în momentul resetării. Atlantida merge tot pe o resetare de autodistrugere Mhm. folosind energia cu acel cristal care propagă, este ca o propulsie laser la un nivel foarte mare, dar nu înseamnă că a dus la distrugere totală în masă, adică nu mai există nicio ființă. Mhm. Nu? Asta este diferența între ceea ce s-a întâmplat în Atlantida și ce se știe și ceea ce a fost înainte. Unde era planeta? Cum arăta planeta? Nici măcar nu arăta ca acum. În dimensiunea 5D se observă o planetă mai mică din punct de vedere uh, um, al densității, al masei. Era mai mică. Densitatea mai mică și mai mică era, Densitate, da, densitatea era mai dar mică, dimensiunile ar trebui să mai, fie mai mari, nu? pe era în dimensiunea 5 și chiar spre 6, gravitația era diferită. Nu era ca acum. Nu este unde este diferență de Avea, potențial diferit. ce diametru avea Terra atunci? Sau ce dimensiune avea? Mai mari, mai mici? Deci, în dimensiunea 5 spre 6 se percepe cam la jumătate din ceea ce este. Este din cauza dimensiunii. Se condensează mai mult energia când cobori în dimensiuni joase, devine materie, Da, se condensează. se Eu condensează, explic da. din punct de vedere al fizicii. Acum, asta se este. Elena, atunci, continentul Mu și Tartarea. Este vreo tangență? Percep doar scrieri a ceea ce s-a descoperit. Este ce s-a descoperit despre Tartaria. Ca parte din ceea ce a fost Tartaria. Mhm. Tartaria, în loc de Terra, ai spune, la nivel teritorial, cum arăta harta din punct de vedere geografic și a, nu pot să spun continentelor, pentru că se percepe ca și cum ar fi un singur continent, pentru că masa terestră era diferit așezată de cum este în prezent și hărțile care le știm noi. Și ai fi spus că Tartaria este un singur continent, Tartaria era, ai spune că reprezenta toată Terra. Ceea ce știm noi, Australia de azi nici nu exista atunci. Ca și Este o teritoriu frântură dintr-o nu un este continent. este o ridicare a unei mase Mhm. de pământ, cum știm noi, în urma modificărilor care le-a suferit planeta. Totul este într-o dinamică, atât din interiorul planetei, cât și la exterior, cât și în univers. Nimic nu este static. Elena, care sunt cele mai vechi mențiuni despre documentare despre Tartarea? Văd nu neapărat despre hărți, niște scrieri, în sensul
de scrieri, mm, pergamente, că nu-mi Pergamente. venea. Unde se află ele? Lipsea cuvântul. Mhm. Au ars unele, altele există ca tablițe, iar tu te referi la imagini, poze Careva informații, doar informații. în, au fost regăsite în temple. Acele temple, în urma resetării, ce chestie, stai că m-a furat imaginea. Cu era glaciară, cum a suferit modificări Terra, în sensul că tu îți dai seama în căderea aia și vedeam mingea aia de foc și ai precizat destul de bine că te apropii într-o antidimensiune înseamnă dintre cald, adică un nivel fierbinte cu ceva foarte rece intri într-un și aia înseamnă trecerea la era glaciară. În momentul când planeta s-a stabilizat, se, per- se văd, se vede sub mâl, pământ, s-au tot regăsit, inclusiv văd pe metale, tot felul de, inclusiv bijuterii, de aur, de cupru, în temple care erau sub pământ, mai sunt, sub apă, um, în anumite, îmi vine să spun, noi spunem nu peșteră, văgăuni, să zicem, în care te duce undeva într-un parte a pământului în interior, tuneluri care duc spre interioare sau tot regăsit peste tot. Tu ai întrebat de cele mai vechi scrieri, sunt doar Scrieri sau dovezi. artefacte Sunt care dovezi, au fost peste tot găsite. Peste tot au fost găsite aceste dovezi despre această existență a acestei civilizații. Pozele care se regăsesc în prezent pe internet sunt modificate pentru că nu exista aparatura când au fost găsite necesară să fie redate sub aspectul adică se percep acele imagini preluate, le văd pe pânze imprimate, nu pe hârtie, cum știm noi, o poză. Acele poze, acele hărți, acele imagini de mașini, de oameni, cum arătau, se percep pe pânze, imprimate ca la o imprimantă, ca la fotografie, doar că nu era hârtie, era pânză. Pânza s-a menținut, observ, oricum, nu în anumite temple a fost poate acoperit deasupra, dar de sub s-a păstrat. Nu înseamnă că a intrat peste tot și a pătruns. Tot timpul s-au regăsit. au De fost exemplu, o atribuite văd, tartarei sau au fost atribuite la altă civilizație. au fost interpretate în funcție de zonele unde au fost găsite. Observ la Constantinopol, observ găsiri foarte multe, observ, uite, într-o parte a Angliei, în America de Nord, în zona aceea s-au găsit foarte multe.
Nu sud, nord. Deci toată Europa, cum o știm noi acum, nu exista așa. Era ca și cum ai fi fost în mijloc, dacă era un singur continent, mai mult ca așezare și nu era atâta apă, se observă. Nu era atâta apă cum este acum. În Care ce... Da. dimensiunea asta, ajută dimensiunea la menținerea umidității, știi? Crearea habitatului, uh, cum îl știm noi. Elena, care civilizații este mai aproape de, de Tartaria? Hiperboreea, Lemuria, care, la care am face o constatare în timp, în Astecii au redat foarte bine, Astece. da? Au redat în tot ce au lăsat ei, că ei sunt urmașii a ceea ce au fost cândva. Culmea, se numeau uriași în sensul că aveau altă înălțime, într-o altă dimensiune. Ce frumos au spus! Civilizația aztecă au lăsat scrieri cum că ei sunt urmașii aceia. Atâta ca nivel de conștiință au lăsat înscris din cunoașterea ceea ce erau deja. Deci îți dai seama că nivelul lor și accesibilitatea, adică amintirea a ceea ce a fost, au avut-o, pentru că ei, ca nivel de conștiință, această civilizație aztecă, au fost uniți, n-au fost dispersați. Este civilizația aztecă, este o masă ruptă ca dimensiune mai mare desprinsă din acea masă de energie care am văzut eu de conștiință, care este foarte densă. Și atunci când s-a dislocat mai mare și ei sunt oricum o conștiință colectivă. Asta apropo de părți subliminale sau nu, sau de conștiințe sau nu, corpurile astea dimensionale care le avem. Atâtea civilizații au venit pe Terra, ca să spun așa, și au lăsat informații de formele lor, cum le-au avut, conștiințele lor, încât în prezent, când mă conectez în aici, este un amalgam și nu mai știi din ce să redai mai repede sau care este de fapt realitatea, că toate sunt reale, toate au existat. Trebuie să mă Elena, deconectez de aici. la 3 primești informația dacă există cineva cu un Petera care dispune o informație mai vastă despre Tartaria. 1, 2, 3. Văd așa, spre Vatican, spre Ierusalim, sunt foarte multe dovezi. Uh, Artefacte din alea, se numesc, filme, rolă de film îmi vine. Mhm. La Constantinopol, la uh, văd Peru, văd Siberia, acolo s-au găsit lucruri înghețate care s-a presupus că nu se știe de unde au ca și proveniență, spun extraterestră. În zona asta înghețată a Siberiei s-au găsit inclusiv forme de uriași înghețați. Din punct de vedere al ADN-ului
demonstrat de-abia acum câțiva ani, având tehnologia necesară ca și proveniență, conform datelor și cifrelor că ar fi post-existențe din ceva a ceea ce a fost omenirea cândva sub o altă formă. Elena, Da, mergi la 3 în acea epocă, în acel loc, când exista Tartarea, în cea mai înaltă stare a ei. 1, 2, 3, ești acolo. Ce vizualizezi? Unde te afli? clădiri mari, zboară, zici că drone niște chestii aici, străzi, merg, seamănă cu New Yorkul, o copie mai veche, ca și memorie și imagini. New Yorkul a fost construit cu această imagine. Seamănă, nu sunt în același loc. Seamănă, nu avem aceleași denumiri. Mhm. Clădirile Seamnă, seamănă, seamnă doar arhitectura. arhitectura. Doar că mașini erau mai mult cu propulsie aerodinamică, nu cu... Se folosea foarte mult metan, nu gaz, nu petrol, nu și altfel de propulsie. Metanul, bine, este un gaz, dar mai mult în sensul de încălzire. Ce chestie? Încălzire afară? Și cum spațiul zici că ar fi fost închis prin niște conducte mai mari, se vede. Uh, să știi că procreerea nu era ca acum. E momentul când aceste ființe erau create în spații închise, adică se recoltau de la Artificial. femei, și de la bărbați. Nu exista procreerea cum o știm noi. Nu. În momentul când era întemeierea unei familii nu era chestia de ce știm noi, era o obligativitate în care trebuia pentru procreere, să spun, pentru... Da, asta se observă. Erau donațiile astea Material. de material genetic și bebelușii după aia ți-l dădea, se vede o semnătură, un înscris în care dai drepturi asupra născuților. Ce chestie, era doar la început. Elena, cum arată oamenii? Mm, mai înalți,
Mm, Au careva dar deosebiri? un pic reci. Reci în sensul de fără emoție, fără, ca și cum totul era mecanic, uniformizat. Uh, Se percepe o gândire colectivă și totul se face motamo. Conștiință Nu, colectivă? da, dar nu se percepe voință proprie și arbitru propriu. Nu există. E ca și cum toți la unison, la fel ca și gândire. Oh, Ce nasol. organizare are societatea? Bazată pe, îmi vine cuvântul socioeconomic, finanțe, ce știm noi. Mhm. Ce ierarhie este în societate? Mm, predomină o singură ierarhie care doar ordonă. Există un singur guvern care se spune că are grijă de, se ocupă de tot ce necesități. Oamenii văd ca și cum zici că nu sunt empatici, nu au dezvoltat partea asta emoțională. Sunt foarte mulți ancorați în necesitatea de materie, de bani, uh, bine, nu vorbim de lux, că nu mă refer Există la... bani într-o lor societate? Nu. Care este omologul? Modalitatea de schimb, aur, care nu-l avea toată lumea. Aur. Ce clase? Ce pături sociale sunt în societate? Este o uniformizare. Uniformizare? Da, îi spune două pături. Pătura de... Nu există decât două. Una sus și una jos. Guvernul și ceilalți, da? Societate. Este un prim-ministru? Nu există. Ei sunt toți o ierarhie. Și se Mhm. percepe din ceea ce știm noi astăzi, federații galactice, negalactice, intergalactice, whatever, ca și reprezentanți a mai multor rase. Se pun la masa tratativelor gen ONU, se discută, se iau decizii în numele a toți. Ideea Sunt, este că populația nu era atât de mult numerică. sunt mai multe rase în acel moment? Păi dacă am spus că erau cam tot ce știm noi umanoizi. Mhm. Spune, ce Îmi vine vizualizezi? cuvântul războiul pe cunoaștere a ceea ce știm noi din istoria Anunnaki cu istoria celor din Sirius. Sunt două mari facțiuni uh, umanoide care vor să dețină monopol vorbim de ce se știe în scrierile care le cunoaștem noi deja, la nivel teritorial de pe Terra, când au ieșit în istorie cu partea din Egipt, cu toți ce au pus stăpânire, cu cei din Grecia, cu toate zeitățile respective când au venit, că au fost și Anunnaki și Hibrizi și toate nebuniile de entități care au venit pe aici. Cam toți veneau să
să dețină un monopol și vorbim de spațiu, pentru că era destul spațiu, de stăpânire, de a-și pune amprenta și de a procrea el. Dacă ne uităm, ai spune că sunt fiecare în dreptul lor cât un guvern. Se vede. Elena, cum vezi la așa o societate când Terra este la o frecvență atât de înaltă, atât mult materialism? Materialismul este doar în un beneficiu comun, nu este individual și vorbesc doar din punct de vedere tehnologic. Materialismul din ziua de astăzi este la nivel de individ, moneda de schimb este banul și este de individualism. Acolo nu aveai tu, persoană fizică, acces la Mhm. bani. Era un comun. Aveai acces la uh, necesități, cum se spune? Mașină, să spun, nu proprie. Mijloc de transport. Aveau, depinde, în funcție de ce ieșea în evidență de inteligență. Cum e și astăzi. Uh, nu vine cuvântul. Când am zis de inteligență, ieșeau la suprafață cei care inventau. Înțelegi? Se pune Mhm. foarte mare accent pentru invenții, pentru Dezvoltare creații. intelectuală. Da, da. Aceia erau remunerați, adică recompensați și aveau acces poate la nivel de individ. Restul nu se percepe doar masă de consum, pentru că populația nu era atât de mult numeric. Nu. Într-adevăr, nu. Eu aici m-am dus la începuturi. Mhm. Când, dacă avansez, s-a lăsat prea mult acest, cum să spun, în guvernamentarea ordinii sociale la cei care conduc se percep ce-am spus eu, parte feminină, matriarhat. Dar cine a pus în fruntea conducerii personaje de sex feminin? Masculinii. Ei au propulsat. Pentru că s-a observat nivelul de gândire este diferit în sensul de creație, Mai creativ? mai creativ, dar și totodată puterea de convingere la nivel de masă. Deținerea controlului o aveau ele, adică s-a studiat foarte mult din punct de vedere, cum am spune noi astăzi, comportamental, al caracterului. Cine răspunde, ce răspunde, la ce răspunde, înțelegi? Și se pare că regnul feminin avea o putere de convingere prin creație și prin orice asupra maselor. Și de aceea s-a ridicat ca și pătură socială, ajunsă și pusă la un rang de guvernare
pentru că deținea foarte bine controlul, statistic vorbim, cum să zic, pe mase. Deținea foarte bine controlul și monopolul. Din păcate, sunt greșeli în sensul de negândire logică, pentru că ego și puterea încep în timp să spună amprenta și atât de puternic ajunge ego și nevoia de control și de putere, încât masa asta de energie de feminină preia controlul, că devine numeric mai mare și prezentă. Dar a fost susținută de acea gândire masculină pentru, pentru creație, pentru propriile necesități și nevoi, pentru procreație și creație totodată, ca și energetică. O procreație armonioasă, da? Da, așa ar Dintre fi trebuit să, masculin feminin. așa ar fi trebuit să fie. Elena, Se percepe la sfârșiturile civilizației, încât acele, cum am spus eu, câteva războaie însemnau supunerea din punct de vedere mental și se percepe ca o presiune pe masculin. Normal s-a pornit de la ideea de echilibru, dar echilibru văd că nu există nici în prezent, n-a existat nici atunci. Și s-a ajuns la o masă mai mare care supune pe cea mică. mhm. Acum este inversul proporțional. Elena, ai spus că Nu din acea, punct de vedere numeric fizic. mhm, mhm. Ai spus că această societate nu avea o dezvoltare ezoterică. Poți spune da, poți spune nu, pentru că ei mânuiau foarte bine energetic. Nu însemna că nu. Nu însemna ezotericul în sensul dezvoltării Spirituale? emoțiilor. Spiritualitatea ține de empatie, emoție, cam astea sunt. Spiritual nu ține neapărat doar de lucru cu energiile, de dezvoltarea mm, uh, părții subliminale, nu a conștiinței. Ei au dezvoltat o conștiință atât de puternic încât se simte ca un pietroi. De-aia era așa de... Aveau părți subliminale? Ceea ce se percepe ca parte subliminală se percep mici scântei. În momentul când fuzionează masculinul cu femininul, ceea ce a reieșit ca și procreație, vorbesc de un început, după aia alte perioade, se percep ca cealaltă generație care este fuziunea unei energii feminine cu masculine, iese conștiință cu parte subliminală, dar nu pot spune în totalitate toți aveau la fel. Ca și genetica de azi. Pot fi doi frați în același uter, dar nu ies la fel. Unul poate avea, altul celălalt nu. E simplu. Nu este o obligativitate. Era careva structură care o putem asemăna cu religia? Adică Nu, la nivel de cult, nu. un nivel de cult. Nu.
Nu se percepe asta. Elena, cum putem găsi în internet hărți care arată partea asiatică a Rusiei, a Chinei, Indiei, unde scrie Tartaria. Ce a fost asta? Pe da, am spus despre Asia, că era unită cu celelalte continente, că nu arăta cum arată acum. Am spus că ceea ce știm noi Asia făcea Da, dar parte, să spun. hărțile sunt foarte proaspete, se poate spus că de câteva sute de ani doar. Sunt ce iese din scăpări de informații. Pentru că o hartă integrală nu este 100%. Sunt fragmente. Tot ce s-a pus cap la cap este un puzzle în care nu are un sens totul. Nu se... Sunt doar mai multe hărți, dar sunt fragmentate. S-a încercat o punere cap la cap să vadă cum este. Sunt supoziții și presupuneri măsurate a ceea ce a fost cumva și după acest reper, s-a luat în calcul cum arăta Terra înainte și cum arată acum. Doar că ai spune că în prezent nu se cunoaște niciodată adevărul care cum a fost. Pentru că sunt doar puzzle-uri din ce s-a mai regăsit. Fragmente de hărți pe unde s-au găsit. Un computer le-a pus toate cap la cap și creează, A sintetizat-o ceva. da, o ceva. Dar nu arată. Sunt doar fragmente. Încă o hartă întreagă nu mai există. Elena, Da. te deconectezi de la această informație. Voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care să vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică, te simți fericită, te simți iubită. 5. Ești aici și acum. Da, Elena, n-ai așteptat așa temă de investigație, dar vreau să-ți Corect, spun nu? că mi-ai schimbat toate planurile, toate înscrierile, toate întrebările, toate. Cred că o să mai facem și nouă una încă sesiuni de investigație, fiindcă am încă foarte multe întrebări. Dar mă aud că nu ne permite timpul. E prea lungă investigația pentru a o propune pentru vizualizare. Știu, optimalul în 45 o oră. Oricum, îți mulțumesc mult pentru participarea la investigație. Sunt multe informații care sunt foarte enigmatice, nasc mult mai multe întrebări. Sper că tema de investigație a interesat și cei care ne privesc. Le mulțumim și lor mult pentru tot ce fac, pentru comentarii, pentru like-uri și pentru că ne vizitează. Își arată interesul lor față de a cunoaște mai mult. Și a crește spiritual.
La revedere, numai bine! La Vă revedere! așteptăm, vă așteptăm!